Bună, Andreea! Mă bucur Bună, să te Camelia! revăd. Ce faci? Sunt bine, mersi. Am avut gripa, dar acum mă Uf, simt destul de bine, da, să spunem așa. wow, Cred că gripă! vocea mea e tot ok. Super, Și, wow! da, tu ce faci? Bine, nu cu gripă, mai mult așa, cu usturoiul după mine. Îmi place să mănânc usturoi românesc, Ah, așa. Nu am fost răcită, foarte bine, sunt foarte bine, mulțumesc. Tu ți-ai schimbat tu și... frizura, Da, îți stă da. foarte Pentru bine. Crăciun, mersi. Așa e că noi filmăm pe 29 decembrie Da. 2023 și a trecut Crăciunul. No. Te-ai făcut, cum se spune în română, gigel. Când zici că ești așa băiat gigel, așa te-ai Mhm. aranjat, se mai zice la patru ace. Eu expresia asta mi se pare, nu știu, o găsesc interesantă. Și când zici Mhm. că cineva e la patru ace, așa aranjat, poate are un costum, știi cum sunt ăștia de la bănci, Da. e la patru ace, cămașa perfect călcată și așa. Frizura este cumva foarte, Mhm. stă foarte bine. Mersi. Dar vorbim nu despre modă sau fashion, vorbim despre limbi, despre asta este vorba. Și tu în continuare vorbești limba română, nu s-a Așa e. oprit, nu a încetat și vreau să te întreb despre câteva lucruri legate de limba română. Mhm. Cred că ți-am mai pus întrebarea asta la un moment dat. Trei lucruri, de exemplu, care ți se par complexe și grele când vine vorba de limba română. E o chestie foarte interesantă. Mm. Cred că Păi. lucruri cele mai dificile, eu cred că, în primul rând, conjugarea verbelor, pentru că sunt multe verbe în limba română care au o conjugare foarte dificilă pentru un străin. Și mi-am dat seama, mai ales acum, că le ajută pe un alt străin să învețe limba română. Mi-a cerut niște sfaturi și mi-a cerut cum funcționează conjugarea verbelor. Și eu i-am spus, păi, nu știu, pentru că uh, mi se pare că nu există reguli precise, concrete. Uneori se spune așa pentru că sună mai bine așa. Și asta e dificil de înțeles dacă nu ești român. Da, că aș zice că asta e este lucrul cel mai dificil. Că poi poate declinarea, pentru că când trebuie să folosești un caz gramatical, spre exemplu, fie Mm. acuzativul, fie dativul, genitivul, e destul de dificil la început. Acum mi se vine destul de ușor pentru că deja vorbesc de mult timp în limba română, așa că cu practica a devenit mai ușor, dar la început era foarte, foarte greu, da. Chiar dacă trebuie să admit că sunt limbe unde e mai dificil. Spre exemplu, limba rusă e un caos. Da, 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 da. Uh, și apoi, nu știu, poate diacriticele, da. Mm. Mm. Ortografia, da. Pentru că când trebuie să scrii ceva, uneori te întreb cum se scrie acest cuvânt și tu nu știi. Trebuie să consultezi vocabularul online, dicționarul. Ok. Și super. Deci trei lucruri care sunt grele când vorbim de limba română. Ai zis verbele și pot fi greu de înțeles, detectat, care, cum. Să știi că și pentru români, adică cineva care vorbește româna ca și primă limbă, Mhm. e greu să-ți dai seama de ce folosim imperfectul.
De ce folosim perfectul simplu, perfectul Da. compus? Hai că poate perfectul compus e un pic mai ușor, așa. Mai mult ca perfectul? Cred că da. Pusesem, mâncasem, condusesem sau mai știu eu ce, Mhm. și avem imperfectul des întâlnit când mergem în trecut. Păi, făceam de mâncare când m-a sunat vecinul, de exemplu. Știi? Și nu te gândești că de multe ori folosești niște forme ale verbului automat și mulți care învață limba română au problema cu imperfectul de multe ori. Așa. Um, Interesant. Și există niște reguli, să știi, dar Mhm. există și multe excepții. Da. Da. Cu elevii mei le arăt cele 4 categorii, cele 4 Mhm. clase cu verbe și terminații, dar există și excepții. Și, Da. uite, limba spaniolă și ea este o limbă latină, dar pare că verbele sunt un pic mai ușor de învățat, pentru că și limba română, ca și franceza sau spaniola, limba română are o terminație la finalul verbului, la prezent, Mhm. de exemplu, care îți spune cine anume face acțiunea. De aia nu mai e nevoie să folosești prenumele. Când spui mănânc, te referi la eu mănânc. Da. Nu? Mănânci, mănâncă, etc. Dar știi cum anume îți dai seama că o limbă are ceva greu, fie când e vorba de gramatică, fie de pronunție? Ce am observat, poate îmi poți confirma și tu când vorbim de celelalte limbi pe care le vorbești tu. Copiii. Copiii care învață limba respectivă, cu mama și tata și în societatea respectivă, au probleme. Mhm. Copiii mici pe care îi știu eu au probleme în limba română și, uite, de exemplu, pentru un român sună foarte amuzant. A irita. Mhm. Când spui că ea mă irită, el mă irită, la forma de prezent. Da. Am auzit des copiii spunând, mă iritează. Au inventat că sună cam așa. Și din start observ că, aici e o problemă. Copiii ăștia respectă cumva niște reguli, dar gramatical nu se spune mă iritează, se zice mă irită, de exemplu. Da. Da? Mhm. Un alt exemplu, tot cu verbele, despre limba daneză. Se zice că dacă vrei să vorbești o limbă daneză, trebuie să faci 2 lucruri. 1. Mhm. Ori îți bagi o piatră în gură și ajunge în gât și începi să vorbești. 2. Da. Ori iei la bord, se zice în română a lua la bord. Ori iei la Mhm. bord și atunci vorbești o daneză foarte bună. La un moment dat citisem că oameni de știință, analizând limba daneză, au ajuns la concluzia că e foarte greu de pronunțat. Mhm. Și nu numai atât, copiii de 2 ani nu își înțelegeau părinții. Copiii danezi nu De înțelegeau pe necrezut. mama și pe tata. Da, Mhm. o statistică de care am mai auzit cu mulți ani în urmă. Și atunci ce spune lucrul ăsta? Că limba asta chiar e greu de înțeles. E mai simplu să comunicăm așa, cu notițe. Eu îți scriu ceva, tu îmi răspunzi și atunci citim. Și atunci e ok, ne Da. înțelegem. Dar ca să înțeleg daneza poate fi provocator, din punctul meu de vedere. Asta e cu verbele. Da. Bun, Așa ce e. mai spus tu? Mhm. Cazurile. Wow! Cazurile întotdeauna pun probleme. Cei care învață limba română, wow! E mai complexă treaba. Mai ales, de exemplu, dacă înveți o limbă precum norvegiana, care este mult mai simplă. Și câteodată stau și mă gândesc, wow, voi spuneți că substantivul norvegian e complicat, că sunt 3 forme, că ai Mhm. genitiv ăsta, feminin, masculin și neutru, ok? Și sunt câteva excepții și în norvegiană.
Și zic, wow, voi atunci nu știți cum e să învățați limba română? Wow! Plus că mai există și cazuri. E complex. Dar de ce spui că e mai greu în rusă cu genurile substantivului? Uh, da, pentru că, nu cu cazurile. A, coazurile, scuze. Da. Pentru că există 6 cazurile. 6 cazuri, da. Asta e mai greu pentru că când vorbește trebuie să te gândești la construcție. De asta e complicat. Da. Și uneori nu e intuitiv, adică eu ca italian aș zice un lucru de o manieră, dar în limba rusă se spune total diferit. Da, e ceva foarte înțeles. Deci vorbești și de construcția unei propoziții și unde anume sunt Da, așezate cuvintele și cum se comportă sau se influențează între da, ele. așa este, da. Ok, wow. Nu vorbesc rusă. Uh, și al treilea lucru pe care l-ai spus tu, De criticile. diacriticele. Și pentru români și copii este greu, să știi. Mhm. Și nu înțeleg de ce, dar de fapt înțeleg de ce. Articole pe net sunt scrise fără diacritice. Bloguri Da. fără diacritice. Da, o explicație ar fi că e ușor, Mhm. pentru că e mai greu să găsești diacriticele în limba română, fie pe tastatură sau te uiți în setările calculatorului. Poate că tu ai un calculator care nu are tastatură românească, are Da. tastatură englezească, de exemplu. Și atunci, când citești un astfel de blog și articole fără diacritice, e foarte greu pentru un străin. Din punctul meu de vedere, nu știu, tu știi sigur mai bine ca mine că tu ai învățat limba română. Da, chiar tu ai dreptate. Eu, când scriu în limba română, foarte des îl folosesc pe mobilul meu și acolo este un corector automatic, așa că este mai facil. Da. Da. Și în plus eu sunt perfecționistă, așa că asta e un defect. Pentru Mm. că când scriu vreau întotdeauna să fiu sigur că eu scriu corect. Așa că nu pot tolera un cuvânt scris într-o manieră necorectă. Da. Mm. Mm. Ce putem face cu diacriticile astea? Nici nu știu. De exemplu, avem și I din A, Mhm. da, care mai mult așa s-a implementat după 1993, când a existat o Da. reformă a Da. limbii române. Înainte avem doar I din I. Bunici de-ai noștri, de exemplu tataia, știu că el tot timpul spunea sunt și tataia a murit, mai Mhm. era bătrân și eu sunt, noi suntem, ceva de genul zicea el și atunci el venea de pe vremea când era diferită situația și verbul ăsta a fi s-a tot schimbat, s-a tot, nu știu, s-a tot jonglat, s-a tot lucrat la el. Da. Mm. Limba română. Bun, deci astea trei lucruri le spui tu că sunt grele. Cum faci cu diacriticele? Pentru că tu ai autocorector, deci vorbim de un AI, că oamenii sunt puțin sceptici la AI și înțeleg foarte bine, dar ăsta este un AI, practic, care îți corectează și te ajută. Și eu folosesc în alte limbi, de exemplu, când scriu în engleză, în norvegiană, tot așa. Am autocorectoare și mă ajută. Mhm. Da. Și cum e atunci când citești, de exemplu, un blog în limba română fără diacritice? Imaginează-ți că ai Eh, acum în față un text de ăla. mhm. Ce faci? Da. Acum, Sună un prieten, știi cum e emisiunea aia. Call a friend. trebuie să spun că acum nu este o mare tragedie pentru că Mm.
cum am fost expus la limba, uneori știu unde trebuie pus un diacritic. Așa că a înțeleg, știu să citesc corect și nu este o problemă. Când am o îndoială, caut cuvântul pe dicționarul online, pe text.ro, mă ajută foarte mult. Este un prieten pentru mine. Wow. Pe mine m-ar frustra să fi fost în locul tău, cred că m-ar fi frustrat situația asta cu diacriticele, dar cum spui tu, ține de un exercițiu. Dacă faci un lucru de foarte multe ori, ajungi automat să fii expert pe chestia aia și Da. asta e un lucru bun. Și tu ai avansat mult. Când ai început prima dată să înveți limba română? Aveam 17 ani. Atunci ai și început. Ok, Da. wow. Dar nu începusem serios, începusem numai cu muzica. Adică traduceam versurile. Aduc aminte că prima cântăreață pe care am ascultat-o era Delia, nu știu dacă o cunoști. Delia, da. Celia, nu Delia. Celia. E o altă cântăreață. Așa, nu Dar eu sună. cred că acum nu mai este cunoscută. Nu știu, da. Pentru că acum ea trăiește într-Australia, s-a mutat și nu cred că mai face muzică în limba română. Cam ce fel de muzică era? Era pop, cred eu, da. Așa, wow. Și acum, pentru că muzica e importantă, uite, tocmai ce am avut un curs și spuneam unei eleve că e important să înveți o limbă străină prin muzică și găsești ceva care îți place Da. ție, te uiți pe un site care are refrenul, versurile și poți repeta și să înveți limba respectivă. Te ajută foarte mult, pentru că melodia e parte, muzica e parte din noi. Ne naștem cu mama care ne cântă. Se numesc cântece de leagăn. Când mama te leagănă și îți cântă niște melodii așa foarte soft și în structura noastră de ființă umană, ADN, muzica face parte din noi și atunci muzica e un element, o formă de a învăța o limbă, o formă excelentă. Te ajută foarte mult să înveți o limbă străină, din punctul meu de vedere, pentru că asculți ceva ce îți place, poate și dansezi, poate că ești și relaxat și poate că ai și posibilitatea să cânți împreună cu persoana respectivă, cântărețul sau cântăreața și te ajută foarte mult. Cum e în cazul tău, muzică românească? Ce anume îți place, ce nu prea îți place în general? Eu, de exemplu, nu prea ascult nu prea ascult muzică românească. Da, te înțeleg foarte bine pentru că nici eu ascult muzică italiană. Ce tare! Da. La noi se ascultă mai multă Da. muzică italiană decât... Da, dar îmi place foarte mult muzica românească, îmi place, în general, îmi plac melodiile, îmi plac versurile și, spre exemplu, îmi place foarte mult Andra, este cântăreața mea preferată, vocea ei e fenomenală, da? Îmi place foarte mult și m-ar plăcea să o vadă într-un concert, dar n-am avut șansă până acum. Și apoi îmi place Antonia, creața, ea face dance, house, poi DJ Project, e o trupă care îmi place foarte, foarte mult. Cred că muzica lor e foarte tare pentru că este muzica dance, dar în limba română și asta e ceva foarte
original, pentru că aici în Italia se ascultă numai muzica în limba engleză, așa că dacă le spui prietenilor tăi că tu cunoști o piesă în limba română, piesă dance în limba română este ceva ciudat. Da. Și, da, aș putea spune că îmi plac și Reina Gheorghe, uh, Punk, Cine? Elena Gheorghe. Irina Login? No, Elena Gheorghe. Ok, nu știu. Așa. Da. Uh, Punk, Ina, da, foarte cunoscută, dar din păcate cântă mai des în limba engleză. Deci, când cântă în engleză nu-mi place. Ce tare. E, Mm, foarte da, și fain. da, îmi place și manele. Mm. Era că știu că românilor nu-i place destul de mult, dar eu cred că este ceva. E ciudat pentru că nu este un gen cunoscut aici în Italia, așa că pentru mine este ceva interesant. Să spun așa. Da. Da, că și manelele sunt văzute ca un fel de subcultură. Mhm. Da. Versurile nu sunt cele mai deosebite. Mhm. Oamenii care nu știu ce sunt manele. Manelele sunt un fel de muzică românească, în general cântată, oare să zic cântată de țigani, nici nu știu. Da. Dar e ca un fel de subcultură și în manele, ce se spune? E muzică foarte antrenantă, unde se dansează, se pun manele la nunți, petreceri și se vorbește despre chestii de genul am o mașină mare și fată frumoasă și vreau foarte mulți bani, chestii între astea foarte simple. Nu mi-au plăcut niciodată mie și nu rezonez, dar absolut, oamenii sunt diferiți și e bine că suntem diferiți. Hmm. Nu, eu nu Da. ascult muzică românească cum tu nu asculți muzică italiană. Multă muzică norvegiană aici, suedeză și Mhm. engleză. Asta ascult eu foarte mult, nu ca să învăț o limbă, ci pentru că efectiv frecvența sună, rezonează cu mine, știi? Da. Da, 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 dar clar, ajută foarte mult și muzica ca să înveți o limbă străină. Mhm. O altă chestie care îmi vine în minte, Andreea, am văzut că și tu ai făcut un video cu ChatGPT. Cum ți se pare Mhm. chestia asta să înveți o limbă cu ceva resurse, metode noi, să zicem moderne? Ok, 2023, acum noi suntem cu ChatGPT-ul. Ultimul este GPT-4, mai avem și DALL-E, unde îți creează imagini. Asta sunt 2023. Cine o să vadă video ăsta în 2033, da, am avansat. Dar noi suntem acolo acum. Cum ți se pare chestia asta să integrezi un AI în învățarea limbii române? Și dacă crezi că te ajută și te ajuta pe tine în vreo formă? Da, chiar te ajută foarte mult, așa că Mm. sfătuiesc să folosești pe ChatGPT sau alt lucru, nu știu, sunt mai multe acum. Și sunt foarte utile pentru că dacă le cer, spre exemplu, niște exerciții, îți dau un text cu întrebări și asta este foarte util. Să înveți mai mult ca să dezvoltezi, nu știu, comprensiune scrisă sau uh, procesul de a scrie un text, da, te ajută foarte, foarte mult. Și e bun și pentru a învăța vocabularul, adică îți dau o listă de cuvinte și tu le poți învăța. Dacă vrei, îți da și exemple unde se folosesc aceste cuvinte. Așa că pentru mine e un plus. Da, eu cred că toată lumea trebuie să folosească pe
pe artificial intelligence, da, Voi, inteligență artificială, da. voi cum ziceți în italiană? Aici se zice mult AI și când spui AI se bazează pe prescurtarea Mhm. asta englezească, artificial intelligence, dar se zice și inteligența artificială. Nu știu dacă se traduce, se prescurtează inteligență IA. Nu Mhm. știu dacă da, zici AI sau inteligență artificială. Ce este mai comun? Ce se spune de obicei sau care variantă se folosește în Italia? Da, noi am tradus cuvântul, adică noi spunem inteligență artificială. Și folosiți și Așa. prescurtarea asta IA? Nu. Cred că în limba scrisă, da, dar Ok. ar suna ciudată dacă eu spun IA. Și în română ar suna Da. ciudat. Dar am auzit, inteligența artificială folosesc și eu, de exemplu, sau AI, Mhm. așa zic și eu. Da. Prescurtarea aia AI din engleză sună mai ok pentru mine, cel puțin. Ok. Mhm. Da. Hmm. Și, ok, practic am zis că muzica ajută, fiecare poate să Da. găsească o muzică cu care să rezoneze în limba română. Se găsesc tot felul și în limba română, de la rock până Mhm. la muzică populară, R&B, hip-hop, you name it, o grămadă. Deci Zice, mi se pare că este o limbă foarte versatilă când vine așa, vorba de muzică. Pentru că în Italia nu avem multe genuri de muzică, eu cred. Avem numai pop, puțin rock, și apoi trap. Acum e modat, trap, dar nu avem mai multe. Dar în limba română mi se pare că da, că sunt multe piese de genuri total diferite, da. corect, corect. Stai să văd dacă am și mobilul aici. L-am aici lângă mine, că am pe Spotify am niște liste. Limba română am și creat pentru patronii care mă susțin, practic niște liste cu muzică în limba română, Mhm. care poate să îi ajute să învețe și limba română, dar și să asculte, practic, așa ceva. Uite, de exemplu, una dintre melodiile care mie îmi plac foarte mult e Ce bine că ești, a lui Nicu Alifantis. Mhm. Nicu Alifantis e un... Oi, am apăsat din greșeală! Oi, oi, oi! Um, e, are o anumită vârstă, muzica asta nu e foarte modernă, e mai veche, nu cumva e scrisă de Nikita Stănescu, o poezie, care e foarte Mhm. faină și el o cântă la chitară, foarte frumoasă, mie una îmi place. Le-am mai sugerat oamenilor care învață limba română Maria Tănase, nu știu dacă știi, e Da? din București, Pau, știi pe Maria Tănase, așa. Mihaela Runceanu este, iarăși, vorbim de o generație așa de mai de demult. Mihaela Runceanu a avut așa o poveste destul de tragică și cunoscută printre români, felul în care a murit super tânără. E Mhm. adevărat, Iubirea mea, de exemplu, cântă niște melodii de dragoste, dar sunt frumoase, un fel de, nu știu, șlagăre, ceva Da. de genul. Da, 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 da. Asta este o parte din ce am eu aici în lista mea. Andreea Andrei, de exemplu, cea mai frumoasă fată din lume, mi îmi place, e mai nou, mai modernă. Astea sunt așa mai moi, mai soft, nu sunt așa Mhm. mai hard rock, din potrivă. Așa, și mai am aici niște playlist-uri. Nu mi-aduc aminte nu țin minte nume în general, dar îmi fac playlist-uri și le ascult pur și simplu și mi este mai ușor. Și da, există și muzică românească foarte frumoasă și nu am știut că, uite, limba poate italiană nu creează atât de divers precum limba română, că găsești de toate, numai, Da, da. na, eu fiind prin alte țări, alte meleaguri, alte plimbări, știu că la facultate ascultam, în Cluj, când eram la facultate în România,
Ascultam muzică alternativă românească super faină, dar nu am mai căutat în Mhm. ultima vreme să văd ce anume se mai creează ca și marcă alternativă la ceea ce este mainstream, știi? Nu. Da. Concluzia mea, muzica poate ajuta, clar, să înveți limba română, ChatGPT te poate ajuta, îți poți crea un cont pe Mhm. openai.com și nu trebuie să plătești nimic, dar dacă vrei GPT-4, ăsta este cel mai nou acum în 2023, dacă vrei pe ăla trebuie să plătești, știi, e contra cost. Am zis de două resurse. Altceva ce pot face oamenii să învețe limba română și pe tine te-a ajutat și eventual ceva care ține doar de limba română, pentru că tu ai trecut prin procesul ăsta de a învăța o limbă străină de multe, multe ori. Așa, e ceva care cumva a ținut de limba română și te-a ajutat mult atunci când a venit vorba de limba română ca și resursă sau ceva ce poți face să te ajuți să înveți limba română? Păi nu mă așteptam la întrebarea asta. Îmi plac surprizele, nu știu dacă și ție îți plac surprizele. Da? Dacă sunt pentru alții, nu pentru mine. Nu, ca să fiu sincer, eu cred că folosesc aceleași resurse care Mm, le folosesc cu fiecare limbă, da, în general. Spre exemplu, acum urmăresc niște YouTuber. Îmi mm, place mult să mă uit la clipuri pe YouTube. Asta mă ajută foarte mult. Așa că poate este o altă resursă care trebuie considerată când înveți limba română, în general limba străină, da? Pentru că când te uiți la un clip și asculți limba, uh, e foarte important. Da. Așa înveți cuvinte și te faci, nu știu dacă se spune așa în limba română, te faci, îți faci urechiul, așa, adică că poți să-ți îmbunătățești abilitatea de a înțelege limba. mm. Da, nu, mă gândeam la o Nu expresie, se poate spune. da, Da. mă gândeam la ceva asemănător în română. Nu știu dacă îmi vine ceva cu ureche, dar nu are legătură cu ce spui tu. Mhm. Când ți se ascut urechile, înseamnă că dintr-o dată, ca și un câine, ești atent, ești focusat, ești Da, prezent. Dar nu e aceeași chestie cu ce vrei să spui da. tu. Îți îmbunătățești, cred că aș zice, cum ai spus tu, îți îmbunătățești Mhm. abilitatea sau îți îmbunătățești auzul, Auzi, abilitatea da. de a auzi, a asculta mai bine, a Mhm. înțelege. Da, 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 ai zis foarte bine. Mhm. Ok, Ah, da. Și metode care la tine s-au aplicat, care au funcționat și nu prea au funcționat când ai învățat limba română și nu numai limba română, în general, pentru că tipsurile astea venind de la tine, care știi multe limbi, sunt sigură că ar ajuta unii dintre cei, sau cred eu, sper că mulți, să îi ajute pe mulți care se uită la noi și ne ascultă. Lucruri care crezi tu că ar funcționa atunci când înveți o limbă străină. Poate că deja fac lucrurile astea, dar văzute prin perspectiva ta și cum anume te-a ajutat pe tine să ajungi la nivelul la care ești acum. Eu cred că, în general, un pic de tot e cel mai important. Adică nu este o Mm. metodă care nu funcționează deloc. Eu cred că fiecare metodă funcționează, dar cel mai bine e să le folosești pe toate metode împreună. Uh, Să asculți puțin, să citești puțin, să vorbești cu nativii, să faci așa. Da, eu cred că dacă ai mai multe metode, poți să faci mai multe,
înveți mai mult și mai repede, mai eficient. Așa este. Bine. În experiența mea a fost așa. Da. Cred că poate este puțin uimitor, dar am învățat mai mult cu materialul pentru românii, pentru nativi, uh, și am învățat mai puțin cu gramatică, cu cursuri pentru străini. Ce tare. Pentru că este plictisitor să citești întotdeauna gramatica, regulile. E ok, dar nu poți să faci așa în fiecare zi, pentru că să înveți o limba trebuie să fie ceva amuzant care îți place. Da. Ce vrei să spui când spui că te-a ajutat foarte mult materialul pentru nativi români? Da. La ce te Uh, referi? Adică să mă uit la filme, Mhm. la clipuri pe YouTube care sunt pentru români. Mhm. Da. Mă gândeam că... Adică nu folosesc prea mult material adaptat. Hmm, hmm. Da. Am înțeles acum, că mă gândeam că poate vorbești de, uite, videouri care țin de învățământ, de partea educațională Mhm. adresată special copiilor de generală, de Ah, liceu. De exemplu, este o platformă, cred că am mai vorbit despre asta, vorbesc eu despre multe, dar nu mai știu exact pe care da. platformă. E ceva creat de niște bulgari, fenomenal din punctul meu de vedere, se Mhm. numește EduBoom. Poate că cunoști platforma. Și Auzit. eduboom.ro, ca origine, vine din Bulgaria, s-au extins în mai multe țări din Europa și este o platformă online cu videouri pentru copii Mhm. care îi ajută să fie mai buni și să înțeleagă mai bine o anumită materie la școală. De Ah, exemplu, interesant. edubum.ro, de exemplu, copii care nu înțeleg chimie, se uită la videoul respectiv, explicat mai ușor, cu desene, Mhm. și este mult mai ușor să asimileze informația vizual. Și parcă citisem că a început cu o poveste în care o fată la școală nu se descurca, fratele fiind bun pe parte de IT, a creat special pentru ea niște videouri ca să o ajute să înțeleagă mai bine. Ea a Da. distribuit videourile alea în clasă și la alții care tot așa aveau probleme să înțeleagă o anumită materie și așa s-a extins situația asta, știi? Și tot a început de la o frate Mhm. și o soră care s-au ajutat, știi? Excepțional. Nu știu dacă vorbim de 2012 sau când anume s-a înființat platforma, știi? Și asta este o resursă foarte bună, să înveți limba română din diferite domenii, chimie, fizică, mate, română, nu știu, etc. Mi se pare că trebuie să plătești, dar au Mhm. și o parte din videouri sunt și gratuite, inclusiv gramatică. Și ai Ah, multă gramatică, bine de știut. da, gramatica limbii române, de exemplu, știi? Nu, Mhm. asta am vrut să zic. Bine, Andreea, dacă vrei să mai spui ceva acum pe final. Nu știu. Uite, Da, a fost foarte interesant să vorbim împreună. Da? Cred că am vorbit despre niște chestii foarte interesante pentru cei care ne ascultă și sper că va fi util pentru ei. sunt sigură că o să pun Da. aici și subtitrare, și atunci o să fie un pic mai ușor să ne urmărească. O să vreau să povestim și despre cultura limbii române, despre lucruri care le-ai găsit tu interesante, eventual data viitoare când o să ne vedem, și o să Mhm. mai povestim puțin despre cum e România văzută prin ochii unui italian. Da, Super! ar fi foarte interesant. Mhm, mhm. Mulțumesc mult! Ca de obicei, o plăcere să Sper. vorbesc cu tine. Îți urez o zi excelentă, sărbători fericite și ne La vedem. Ne fel. vedem data viitoare atunci. Mersi. La fel și Mersi, la numai fel. bine, Camila. Numai bine și ție. Pa, pa. Pa!